Radu Rusu și astăzi jucăm un joculeț în care suntem într-un oraș, adică un joculeț cu tramvai, cum v-ați dat seama, și la diferență cu alte jocuri de care le-am jucat pe canal, acesta trebuie să faci totul manual, adică cum ar fi, trebuie să, nu știu, când ai, nu știu, când vrei să schimbi, cum îi zice, direcția la calea ferată, adică macazul, trebuie să dai tu jos să schimbi tu manual. Și asta e destul de interesant, că n-am mai văzut așa jocuri. Și totul ca să ai rodul ăsta trebuie să-l iei de la început unde disponezi. Că dacă nu, nu ai cum să schimbi macazul. Ia. Ia să vedem ce tramvai luăm. Ia. Deci ăla e tramvaiul nostru, Tratrai, clar. Acum pare designul. Da, eram sigur, e un tramvai de ăsta mai sovietic. Ce cântă așa? Wow. Da. Cred că o să avem, nu știu dacă o să mai avem problema aia cu chiderea filmării. Unul pe mine mă cam disperă treaba asta de acum, că nu mai pot să-mi filmez două clipuri liniștit și tot timpul la cât zic o chestie să mă uit. Nu am vrut să dau cu spatele. Am vrut să dau cu spatele, pot să dau cu spatele? Nu pot. Ok, ce mă milogește acum jocul ăsta. Care ce am vrut să zic, ideea este că am încă, v-am mai zis, problema cu filmatul. Mi se închide filmarea la fiecare secundă, dacă nu s-a atins, dacă, care treaba pe românește, trebuie să am grijă ce fac, dacă nu s-a atins filmarea mi se închide și s-a mai întâmplat unori să filmez, să hashtag într-un fel pentru mine, să filmez cică un video și stau așa cu orele, minutele, vorbesc ca un prost și realizez că n-am filmat nimic, așa am vorbit ca top, ca unul singur, că am tâmpit. Și de asta mă cam disperă treaba asta, pentru că oprește-te! Bă, dar n-are o frână tramvaiul ăsta. O să fac o chestie. Mă dă grumă opresc tramvaiile astea. O să sară din tramvai și o să-l schimb așa, pentru că văd că mă disperă deja. Nu știu ce cu jocul ăsta, dar nu s-a lucrat la frânii. Frânează greoi tramvaiul. Na, poate și iarna și, na, cum îi zice, căile ferate au mai, căile astea de la tramvai au mai ghețat și cumva asta e mai, aia face dificil frânarea. Mi se pare foarte interesant jocul, cum e așa atmosfera asta de iarnă. Bine, cred că dacă ar veni vara, cred că nu ar mai fi chiar același vibe. Bine, că noi suntem acum, în timp ce filmez este toamnă și este 23 martie. Da. Și cumva cam nu prea ar avea logică încă să fie zăpadă, dar dacă poate asta e atmosfera jocului, să fie timp de iarnă. Da, nu știm. Și acum nu ne mai învârtim iarăși. E bun. Și acum... Na, nu mai. Bă, frate, deci developerul ăsta nu s-a uitat la partea de frână. Uite cât de mult ți-a să frânezi. Să iei lăsat intenționat treaba asta să frânezi așa de greu. Poate, nu știu. Dar e totuși obositor să tot frânezi așa. Trebuie să știi harta pe rost dacă vrei să schimbi, să ai așa schimbături. Nu știu dacă putem să facem bani să facem chestii de genul, doar cred că mă lasă să fac roleplay, adică răpâșata tot. Hai să o luăm aici, de ce nu? Nu știu ce oraș e. Nu m-am uitat foarte puțin la nume. Dar cum v-am obișnuit, o să vă lăs tot timpul jocul în descriere. Așa voi face de acum, o să jocurile să aibă tot timpul în descriere jocul. Asta. Ok, zice că este o stație. Astanoca. Astranoja. Eu credeam că se zice cu J, nu cu C. Da, vorba aia, e vorba aia, în fiecare zi înveți cuvinte noi, cam așa ceva de genul e acum. Astranoca, deci nu e cu J, mă, e cu C. Astranoca. Eu așa știam că zice următoarea stație sau cam așa de genul s-ar traduce Astranoja. Astranoca. E așa. Uite o cale, frate, care n-are ce logică. E că logică, e o cale de-aia mai veche care se folosea înainte. Când eram mic, la mine în oraș erau foarte multe căi ferate, pentru că în zona mea de unde sunt, cartierul sau zona unde mă aflu a fost zonă de industrialitate și vedeam foarte multe
semi-căi ferate de tren și pentru că ele evident îmi plăceau foarte mult trenurile pe atunci, extrem de mult, și acum nu pot zic că nu sunt... Da, eu uneori mai fac la propriul calculator, nu știu, eu fac așa pentru că mi se pare tare să umblu la componentele calculatorului. În fine, acum e treaba că, nu știu dacă ați observat, dar toate device-urile astea făcute din China, bă, au ăștia chinezi ăștia o boală să facă toate firile și toate chestiile alea așa de mici, ți-e așa de greu să umbli, ți-e frică să rup cablurile alea. Nu mi-am schimbat, mi-am stricat vreodată calculatorul de la curățat pe asta conductoare, sau cred că așa s-ar zice, sau mai mult a fost pe partea să suflu praful, pentru că nu știu câți dintre voi aveți animale de companie. Eu am o pisică, eu cred că o știți, e pisicuța mea mai. Dânsa, sincer, lasă foarte mult păr. Переулок. Ok. Pisicile, sincer, nu știu. Slujni? Trânțcă. Ok. Pisicile, nu știu cine are pisica acasă, dar dacă știți, pisicile lăs foarte mult păr. Cei care știți, eu am o pisică femelă, pentru cei care nu știu că pisica mea, Maia o cheamă, este femelă. Am putea să anunț chestia asta de când fac YouTube, dar ne toate. Fac asta cum scrie la tramvai. Ca să înțelegeți voi de unde fac eu toate timerurile. Fac screenshot-urile de genul, le iau și le-am salvat. Iau o poză gata făcută de la mine din galerii cu caracterul meu, îl așez, mai pun niște 2-3 efecte prin jurul pozei, îl pun cu ea, îl rog să mi-l fac suprarealist sau cu estetică HD și gata, ăsta e thumbnail-ul. Ca să înțelegeți pentru haterii care vă întrebați de ce folosesc eu, cum îi zice, AI-ul ca thumbnail și nu muncesc eu. De fapt, v-ați înșelat. Eu încă mai fac în chestiile cum le făceam de înainte, doar că fac mai multe efecte pe poza respectivă nebăgată la AI, adică la edit, la Photoshop sau cam așa de genul, și după pun AI-ul și mi-l face o estetică mai mișto. Așa fac eu thumbnail-urile pe YouTube, pentru cei care n-ați înțeles. E cel mai ușor mod de a face thumbnail-uri. Pentru că dacă le fac într-un mod mai... Nu, ideea canalului acesta este, vreau să-l fac un canal simplu, deloc o complicat cu 100 și ceva de efecte. Vreau să fac un canal simplu, cam asta mi-am dorit din tot timpul, să nu fac extrem de multe efecte, cu chestii, cu drăgăvenii, cu tot felul din astea care obosesc ochiul. Eu am vrut să fac un canal, să fie un canal simplu. Asta e toată ideea. Bă, da, de joc chiar îmi place, adică arată chiar interesant atmosfera asta de Europa de Est în iarnă. Bine, nu știu, eu n-am prea prins tramvaiul astea. Vedem ce să mai pun în joc. Ideea este că deja mă enervează învârtitul ăsta degeaba. Și acum să vedem dacă mi s-a resetat schimbarea de macaz. Sunt chiar curios. Autobuz care alimentează totul prin sus. Alea mi se par foarte interesant conceptul, dar mi se par foarte greoaie. Cred că în viața reală că trebuie să ai tot timpul grijă de cablul ăla să nu se rupă. Am băguit tramvaiul. Da. Hai să zic cum merge. Da, am băguit tramvaiul oficial. Da, fraților, ăsta a fost jocul. Dacă v-a plăcut,